Primul trebuie să le mulțumesc celor care au semnat. Sunt deja peste 6500, mai sunt vreo 30 de organizații care mai, aduc semnături odată cu dosarele și sunt încântat că am așa un număr mare de susținători. Dar candidez pentru că mi-a plăcut să lucrez cu oamenii și pentru oameni. Cred că județul Mureș merită mai mult și aș duce pe trei lozinci. Sună urât Lozinci, pe trei direcții, performanță, siguranță și dezvoltare. Ce ne puteți spune despre echipa cu care candidați? În primul rând că e o echipă muncitoare și care știe ce are de făcut și cu care putem realiza lucruri mari în județul Mureș. Sunt reprezentanți din tot teritoriul județului, din marea majoritate a localităților, a comunelor și din Târgu Mureș, cei care au fost în funcție și au dovedit că au contribuit la realizările Consiliului Județean. Ca să continuăm lucrurile bune pe care le-am început pentru județul Mureș și cu un gând nou pentru Târgu Mureș, cu speranța unei schimbări în municipiul Târgu Mureș, din punctul nostru de vedere de la Consiliul Județean, în primul rând privind deschiderea activității Asociației Zonei Metropolitane, care este unul din pilonii principali care va asigura o dezvoltare inclusiv pentru municipiul Târgu Mureș, pentru că toată infrastructura de care orașul nostru are nevoie se va dezvolta în localitățile limitrofe, în zona metropolitană. Acesta este unul din gândurile noastre, inclusiv pentru Târgu Mureșeni, pe care desigur îndemnăm să vină alături de noi. În această zi de sărbătoare, sigur că am participat la depunerea dosarelor de candidatură atât pentru președintele Consiliului Județean, cât și a consilierilor județeni. Mă aflu pe onorant loc 3 pe lista consilierilor județeni. Le mulțumesc în primul rând colegilor, domnul președinte, care au apreciat activitatea de până acum în Consiliul Județean și mi-au acordat încredere pentru încă o propunere de a fi pe lista consilierilor județeni. Sigur, vin cu gândul de a continua lucrurile bune făcute în Consiliul Județean și de a da o altă perspectivă dezvoltării județului Mureș. City. Salut!
Am depus astăzi candidatura la primăria municipiului Târgu Mureș împreună cu echipa de consilieri locale ai Partidului Național Liberal. Am făcut acest pas pentru că am considerat că am ajuns la un nivel profesional care mă obligă să fac mai mult pentru târgu mureșeni, să fac mai mult pentru a nu-i dezamăgi pe cei care cred în mine și cei care și-au pus speranța în schimbare, într-o schimbare pe care târgu mureșenii o așteaptă nu de 20, ci de 30 de ani. Târgu mureșenii își doresc un oraș european, un oraș puternic, un oraș curat, un oraș pentru oameni, un oraș în care să se simtă respectați și să simtă că impozitele și taxele pe care ei le plătesc administrației locale se întorc în beneficiul lor, în îmbunătățirea calității vieții lor. Mâine vom prezenta, într-un eveniment transmis live pe Facebook, începând cu ora 19, vom prezenta programul pentru Târgu Mureș a Partidului Național Liberal, a echipei noastre, un program care, pentru prima dată în istoria post-decembristă a Târgu Mureșului, are nu numai promisiuni, ci are realități, are indicatori, are indicate sursele de finanțare. Eu am lucrat la Bruxelles, la Comisia Europeană, timp de 11 ani, am arbitrat foarte multe proiecte europene, știu cum trebuie atrase finanțările europene, am adus milioane de euro în Târgu Mureș prin proiecte europene, și cred cu tărie că aceasta este resursa pe care nu ne putem permite să o irosim și care trebuie să o investim în viitorul Târgu Mureșului, în viitorul generației tinere. Ne aflăm astăzi aici pe treptele primăriei municipiului Târgu Mureș, pe care suntem hotărâți să o câștigăm. Teodora este determinată mai mult ca oricând să câștige fotoliul de primar al municipiului Târgu Mureș. Avem în spate cea mai bună echipă de consilieri cu oameni care au demonstrat și în, să spunem, în viața civilă, nu doar politică, că sunt adevărați specialiști, oameni tineri, dar și oameni cu experiență. Iată, cred că noi, Partidul Național Liberal, am venit în fața și vom veni în fața cetățenilor cu cei mai buni oameni, oameni care vor putea și cu siguranță vor schimba fața acestui municipiu. Vrem ca Târgu Mureșul să devină un municipiu respectat, la fel ca Oradea, să spunem, ca și Cluj-Napoca, unde Arad, Timișoara, unde se vede clară amprenta administrațiilor liberale, unde primarii ai Partidului Național Liberal au știut și au demonstrat că pot într-adevăr să ofere cetățenilor din aceste municipii un trai comparativ cu cel al Uniunii Europene. Vom câștiga, vor urma zile interesante, va urma o campanie electorală pe care noi, Partidul Național Liberal, vrem să o să se desfășoare în cele mai bune condiții. Vom desfășura o campanie fair play, ceea ce o să le cerem și competitorilor noștri. Succes, Teodora, succes echipei de consilieri județeni. Mulțumesc! Locali. Și local și județeni. De aici vom pleca la Biroul Electoral Județean, unde vom depune lista pentru candidatura la președinția Consiliului Județean și lista pentru Consiliul Județean. Vă mulțumesc! Mulțumim! Andrada! Fără tine nu intrăm. Bună ziua! Astăzi Partidul Național Liberal a depus candidaturile pentru funcția de președinte al Consiliului Județean și a depus și lista pentru Consiliul Județean Mureș. Este o zi importantă pentru noi ca partid, dar cred că și pentru ce înseamnă procesul electoral care va urma. Partidul Național Liberal a demonstrat în toate administrațiile publice pe care le conduce și aici putem compara județe ca și județul Cluj, județul Bihor, județul Arad, județul Timiș, unde administrațiile liberale au făcut din acele județe adevărate modele în ceea ce privește
modalitatea de cheltuire a banului public. Și noi vrem ca județul Mureș să nu mai fie un județ în care sunt probleme cu apa, cu canalizarea, cu noroaiele. Iată, suntem un județ care am rămas mult, mult în urma județelor învecinate, dacă vorbim și județul Alba și județul Bistrița-Năsăud, județe care au, iată, s-au dezvoltat mult mai repede decât județul Mureș. Cred că este momentul ca acest județ să fie condus de oameni care gândesc spre viitor, oameni care vor atrage fonduri europene, oameni care vor munci cu toată dăruirea pentru dezvoltarea acestui județ. Prea multe scandaluri au fost în ultimii 4 ani. Ați văzut acest troc PSD-UDMR ne-a adus județul undeva la coada clasamentului într-un clasament, să spunem, național. Cred că este momentul să punem punct acestor tipuri de administrație și să facem ca județul Mureș să fie un județ atractiv din toate punctele de vedere. Un județ în care cetățenii să fie bucuroși că trăiesc, un județ în care să nu ne mai plece copiii în alte părți, un județ în care noi, împreună toți cetățenii mureșeni, să conviețuim pașnic, indiferent, repet, de etnia pe care o avem. Suntem deschiși, noi avem pe lista de consilieri județeni, cetățeni și români, și maghiari, și sași. Iată, suntem un partid european, un partid care știm ce înseamnă până la urmă o bună guvernare, iar guvernarea mureșeană cu siguranță va avea numai de câștigat din dacă cetățenii ne vor vota, și cu siguranță suntem optimiști că vom câștiga Consiliul Județean, atât președinția Consiliului Județean, cât și majoritatea în Consiliul Județean. Candidez ca independent la funcția de președinte al Consiliului Județean pentru că sunt câteva elemente care sunt, cred că sunt definitori. 1. Am o experiență care e păcat să nu o împărtășesc. Orașul știu clar că e pe mâini bune și sunt convins că ceea ce am început sunt lucruri care pot continua, dar faptul că sunt atât de multe lucruri blocate și oprite în zona periurbană mă determină să accept această candidatură. E vorba de a pune rânduială și ordine în ceea ce înseamnă instituția Consiliului Județean. Acest județ, aceste orașe și 103 unități administrative au nevoie de încredere și au nevoie de siguranță în ceea ce înseamnă demararea unor proiecte într-adevăr pentru secolul în care trăim. Aici nu vreau să fie vorba de încrâncenări, din păcate unii vor să o transforme într-un mod etnic. Eu atâta vă spun cu toată responsabilitatea și cu onestitatea de care cred că mă știți, trebuie pus rânduială și ordine în ceea ce înseamnă județul Mureș. Județul Mureș trebuie să reapară pe harta țării ca un județ, ca într-adevăr, între primele județe ale României, ca resurse, ca forță umană și de ce nu ca un mod concret de civilizație. Pentru asta are nevoie de foarte multe investiții, atât în aeroport, în infrastructură, în sistemul de învățământ, în sistemul medical și nu numai pentru Târgu Mureș, dar e vorba și de Sighișoara, și de Târnăveni, și de Reghin, pentru că dacă v-aș spune acum
să spuneți cu rapiditate un județ cu 4 municipii atât de mari cum suntem noi, sunt convins că ați fi într-o oarecare dificultate. Le avem, dar din păcate puțină lume le știe. Nu trebuie să ne cunoască lumea doar prin stârnirea conflictelor etnice sau încrâncenări de natură etnică. Avem resurse, oameni și forță să putem demonstra ceea ce v-am spus. Așa că, Doamne ajută și mergem înainte. Vă bazați și pe susținerea altor partide? Mă bazez pe orice om responsabil care mă cunoaște, care mă știe și din respect, ca să nu-l plasez într-o luptă deplasată politică, candidez independent. M-am săturat de ceea ce înseamnă promisiunea multor partide, am o experiență mult mai mare ca și independent și de fapt așa m-am și manifestat de fiecare dată. Sunt omul onest care n-am mințit populația să candidez, după care să mă furișez sub un post călduț prin București, prin Parlament sau prin Consiliul Europei sau nu știu mai pe unde. Am rămas acasă, cum voi rămâne și acum acasă, pentru a le demonstra că se poate. Cu mine mergi întotdeauna la sigur. Deci vă bazez pe un program cât se poate de clar, concret, coerent, făcut nu acum în pripă de campanie electorală, ci este un program care l-am susținut de-a lungul anilor, privind zona periurbană. Se adaugă, e adevărat, și zona Sighișoara, Târnăveni și Reghin. Este vorba de infrastructură, în primul rând, care, dacă ai făcut autostradă, trebuie să descarci autostrada undeva, nu lași să se blocheze. O descarci spre Reghin, o descarci spre Târgu Mureș și o descarci spre Sighișoara. De asemenea, Mureșul trebuie scos prin cele două poduri, pentru că nu vreau să continui același blestem că Mureșul trebuie să aibă un singur pod, cum a avut poate 300 de ani în istorie. Deci cartier întreg care s-a dezvoltat peste Mureș trebuie legat de oraș. Circulația în zona periurbană, sunt 17%, aproape 18% populație care a plecat din Târgu Mureș în jur, trebuie să merg după ei. Trebuie să corectez greșelile urbanistice care s-au făcut la Corunca, la Livezeni, la Sâncrai, la Nazna, la Sântana, sunt o grămadă de greșeli care vor bloca orașul, la fel ca și în Reghin, la fel ca și în Sighișoara. Comunitățile din jurul orașelor trebuie să fie partenere și să fie copartenere la dezvoltarea infrastructurii. Pentru că te duci pentru cetățenii de acolo. Ei vin la școli, vin la spitale, vin la instituții, vin la locurile de muncă. Păi ar fi culmea să nu mergi după ei. Aeroportul trebuie să devină funcțional. Aeroportul este încremenit la nivel de aerogară, autogară. Uitați-vă cum arată, te mir că n-ai curse. Degeaba ai pistă, degeaba ai pichet de pompieri. Când tu nu ai curse, nu ai management, trebuie reluat studiul care l-am făcut în 98. Este vorba de aeroport cargo și va deveni cel mai mare cargo al Transilvaniei. Și nu numai al Transilvaniei, după București, cred că al doilea. Ia gândiți-vă ce centre logistice vor exploda în jurul Târgu Mureșului. Ei, așa trebuie gândite lucruri, după care vei avea și curse turistice. Vorbesc de legătura Târgu Mureșului cu Sibiu, Brașovul și Clujul. Tu nu ai voie să te determini să doar să fii concurent cu ei, trebuie să colaborezi cu ei. Târgu Mureșenii merg la aeroport în Cluj. Până voi rezolva problema să revină la Târgu Mureș, va trebui să fac un drum de legătură prin zona de câmpie, prin Rici, Apahida, aeroportul Cluj, în care să fie facil să te duci acolo. La fel spre Sibiu. Deci Târgu Mureșul e legat pe trenul de viteze. Este culoarul TNT definit, votat în Comisia Europeană, în care noi nu avem acces. Dacă nu facem dacă fac Târgu Mureș-Războieni, trebuie să fac Reghin Târgu Mureș-Războieni. Pentru că Reghin este o pepinieră fantastică, care aduce la Târgu Mureș nu numai forță de muncă, dar aduce Harghita și Covasna prin cele două drumuri naționale. Deci lucrurile trebuie gândite într-un mod coerent. Eu cred că în mandatul care îl voi lua, primul lucru care voi face aceste studii să fie fezabile. Unele există, unele trebuie reluate. Trebuie să caut o echipă de specialiști capabilă, nu cu încrâncenare și cu ONG-uri împotrivă. Să le pui coerente în funcție ca să poți să demarezi de urgență în maxim un an de zile de la formarea bugetului, să poți să dau aceste studii încât să devină funcționale într-un an, pentru că e important să le facem pe bani europeni. Mă gândesc foarte clar că nu-i destul să ai definit o universitate dacă nu o susții. Noi trebuie să completăm un consorțiu actual cu facultatea tehnică, pentru că viitorul va fi al tehnologiei IT, viitorul va fi și al finanțării Mapamundului, va fi pe cercetare. Ori tu n-ai niciun fel de această activitate astăzi. Școlile trebuie să le adaptezi etapei în care trăim, a etapa tehnologiei, a IT-ului. Școlile de arte și meserii începute, trebuie să le continui.
programul pilot de la liceul de chimie înființat acum 4 ani trebuie arătat că funcționează și merge excelent. Am văzut candidați care se lăudau cu ele, că fac ei. Nici atâta lucru nu știu că există. Spitalul, trei însoțită parcarea mare de la spital, care știți bine, a fost blocată 10 ani de zile de Consiliul Județean. Deci eu nu spun cu răutate, n-am treabă cu nimeni, pot să candideze. Eu n-am în spate nici uși închise, n-am nici partide politice să-mi dicteze comportamentul mâine, poimine și familial, cum au unii din candidați. Da? Mi se pare corect să consult categoriile profesionale din Sighișoara, Reghin, Târneveni, să vedem specificul lor și ce putem face la ei după specificul lor, după resursele lor, după resursa umană care o au. Și asta e rolul unui consiliu, nu să dețin patrimoniu. Patrimoniul va fi primul lucru care îl voi ceda autorității locale. Păi conștientele Consiliului Județean nu are ce să aibă ansambluri și jucărele de genul ăsta. El trebuie să se ocupe cu proiecte, cu programe și să fie alături de primari, încât capabili, dacă se demarează legislativ, descentralizare, să face o descentralizare eficientă în județul Mureș. Deci acestea sunt lucrurile importante. Deci pe lângă aceste lucruri, voi reașeza asociația Consiliilor Județene, nu să fie o asociație de tarabă sau de bloc. Trebuie să devină un partener corect și foarte susținut a ceea ce înseamnă bună guvernare a României. Deci, în punct de vedere legislativ, ai nevoie de o serie de măsuri care te-ai impuse imediat, că altfel dacă nu, intri cu aceleași instrumente proaste, penibile, cum au fost și în trecut. Dacă vii, eu cel puțin viu într-o etapă în care consider că, de am spus, trebuie făcută rânduială. Deci s-a lăsat într-un mod intempestiv, a fost doar o concurență a partidelor de a-și pune candidați, au fost tot eu de compromisuri care s-au făcut, și din păcate au ajuns oameni care acum li se pare că trebuie să fie o meserie de a fi. Nu, este de lucru. Ori resursa umană, părerea mea, la ora actuală, este una dintre cele mai importante lucruri care trebuie să gândești cum articulezi aceste proiecte. Eu vă mulțumesc și vă doresc să fiți cu ochii aproape și cu urechile, pentru că sunt multe lucruri de spus. Eu le consider lecții făcute și nu superficialită sau compilate sau copiate cum fac unii. Mă mir în mod special că maghiarii încă se mai lasă manipulați, îndemnați la ură și la segregare, la manifestări șovine, când îi văd pe candidații lor că în afară de minciuni și în afară de a copia proiectele altora, nu le oferă nimic. Am spus, merită mai mult și dacă nu mă cred, să-și întrebe categoriile socioprofesionale, preoți, profesori, oameni de cultură, pe care eu m-am bazat întotdeauna și pe care îi îndemn să și consulte. Și o să vadă că am dreptate ceea ce spun. Târgu Mureșul merită mult mai mult. Dacă nu-l au, să-l caute, pentru că îl vor găsi. Dar genul de oameni superficiali aruncați în cursă doar să maculeze, să atace, să murdărească, deja este un lucru arhicunoscut și dă consistența negativă a României de astăzi. Original, bun. Copia de identitate, declarație de acceptare a candidaturii, declarație de avere. Declarație de interese. Declarație pe proprie răspundere. A opta. Vom înregistra ordinale, voi certifica copiile pentru a le restitui și după care biroul se va retrage pentru a delibera asupra condițiilor propuse de lege. O să rugăm
o zi importantă, atât pentru mine cât și pentru partid. Împreună cu echipa pe care o conducem, ne-am depus candidatura la primar și la consilierii locali, iar în ceea ce ne privește vom face, așa cum am spus, administrație din stradă. Cred și susțin cu tărie că administrația publică nu o poți face decât alături de cetățean și lângă cetățean. Atunci când vorbești de Târgu Mureș, vorbești de străzi, alei pietonale, vorbești de poduri peste Mureș, vorbești de drum de legătură, vorbești de 130 de milioane de euro bani care astăzi sunt semnați cu fonduri de la Uniunea Europeană, fonduri pe care le vom atrage și le vom finaliza. Să dea Dumnezeu să fie într-un ceas bun, iar celor care n-au altceva de făcut decât să se ocupe în această campanie și să facă o campanie negativă, le transmit că noi vom avea o campanie pozitivă împreună, români și maghiari. Vă mulțumesc! Călin, vreți să zici ceva? Am venit împreună cu colegii mei de la municipiu să îl susțin pe domnul Claudiu Maior, să depunem candidatura. Sunt sigur că Claudiu și echipa lui de consilieri vor fi atât niște consilieri buni, cât și un primar foarte bun pentru Târgu Mureș. În urmă cu câteva luni la conferință de presă erați tot domnile voastre prezente și v-am spus că voi studia și voi lua cea mai bună decizie și o decizie pe care vor și locuitorii Târgu Mureșului. M-am plimbat mult timp cu bicicleta prin oraș, printre oameni și toți mi-au spus, domnul Claudiu Maior e singurul politician, singurul administrator din județul Mureș și din Târgu Mureș căruia pasă de noi. Mi-au spus o doamnă foarte drăguță că avea o problemă cu bancă și domnul Claudiu Maior personal a văzut și a venit și a făcut-o dimineața la ora 6. Genul ăsta de seriozitate și de responsabilitate m-a făcut să îl susțin cu toată puterea. Partidul Pro-România, din care face parte și este președintele organizației municipale, este mândru de echipa pe care a format-o în așa scurt timp de când a venit la municipiu și îl susținem pentru fiecare proiect care l-avea. Tot ce îmi doresc este ca după alegerile care vor avea loc acum și după ce vom câștiga alegerile, ar vrea mai multă pace, ar vrea mai multă bunăvoință, aș vrea să lăsăm răutățile la o parte și să punem toți mâna din fiecare partid politic care reprezentăm pentru oraș. În ultimii ani s-au blocat foarte multe proiecte din cauza unor politicieni mici sau mici, spun, din punct de vedere al performanțelor și al intrigilor cu care au pătruns în municipiul Târgu Mureș, mai ales în ultimii 4 ani de când urmăresc foarte, foarte activ ce se întâmplă în municipiul Târgu Mureș. Pe de altă parte, vreau să fac o referire. Eu personal nu cred că ar fi trebuit alegeri organizate acum. Alegerile din acest an, cu, ați văzut, cazurile de îmbolnăvire, sunt din ce în ce mai multe cazuri, oamenii sunt din ce în ce mai bolnavi. Vă dați seama ce se întâmplă când 140.000 de oameni sunt așteptați la urne în municipiul Târgu Mureș și a doua zi trebuie să vină copiii noștri toți să meargă în acele săli de clasă unde noi mergem 140.000 de persoane să votăm. Deci eu sper că nu e nevoie să moară oameni pentru a avea alegeri locale. Sper să rămâne sănătoși, suntem pro-sănătate, pro-educație, dar dacă tot începe competiția, vom câștiga competiția, intrăm cu încredere deplină în candidații noștri. Succes, Claudiu, succes echipei. Dacă aveți întrebări... Mai aveți candidați și la celelalte municipii? Da, avem candidați. O să, dacă nu i-ați aflat până acum... În momentul în care vă voi depune lista pentru Consiliul Județean, vă voi anunța pe toți. Când? Mâine, cred. Nu știu exact, mâine. Păi nu știu exact. Probabil mâine, ora 12, nu știu. Asta e opinia personală, că nu sunteți de acord, că e vocea partidului, prin domnul Ponta. Deci, l-am auzit pe domnul Ponta de nenumărate ori zicând asta, dar nu e o părere personală, noi ne consultăm și oamenii, și familia, și toți îmi spun, soția îmi spune, nu mai veni acasă, mă dă cu spit la intrare în casă, pentru că zi de zi stau la sediu și mă văd cu sute de oameni. Vin cu dosare, oamenii completează. Deci, mie mi se pare anormală situația, dar asta e, guvernul a dat decizia, asta trebuie să ne conformăm deciziei PSD-PNL de a îmbolnăvi jumătate din țară. Da? Da.
Sancho. Bună ziua! Bună ziua!